Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal de YouTube. Astăzi din nou cu T3 Arena. N-am mai făcut T3 Arena de ceva timp și am zis că mai mereu un video. Plus că am văzut că aici la Trophy Road am ajuns la Sindri, la un nou erou. Și am zis că în acest video, dacă tot ăsta o să testăm pe Sindri, nu știu exact ce face. De fapt nu știu deloc ce face. Dar hai să o selectez și să vedem cum mere treaba cu ea. Văd că dificultatea e 2 stele, deci n-ar trebui să fie o problemă dificultatea. Ok, hai să vedem ce face. Sincer, habar n-am ce face, nu știu dacă e suport, dacă dă mult damage, dacă e tank, dacă habar n-am. Bine, știu că nu-i tank, că nu arată ca genul de personaj care să fie tank. Adică vă uitați la fața ei și zici, bă, sigur e mare și cu multă viață. Nu-i cazul. Da. Ce hartă e asta? Că nu-mi dau seama exact din... știu harta. Nu știu dacă e neapărat cea mai faină, dar... Ok. Hai să vedem. Nu știu. O să trebuiască să văd ce fac abilitățile. Ce faci? Ok, au spawnat chestia aia. Da, trage cam greu. Nu trage foarte repede. Da, momentan am făcut 2 kill-uri, deci e ok. Dar trage cumva foarte ușor. Nu cred că range-ul e foarte bun. Nu trebuie să pui chiar pe inamic să omoare. Nu știu ce fac, dar pare mi se că fac bine. Că momentan toate 4 kill-urile sunt ale mele. Ok, dă ceva damage chiar ca lumea. Ok, am murit și eu ca prostul, că stăteam să văd mai exact ce face. Dar chiar nu e un campion rău deloc. Bine, nu știu dacă... Adică clar nu-mi place mai mult ca Gloria. Gloria e campionul meu preferat. Nu știu de ce, pur și simplu îmi plac cum are chestia aia cu 2 arme. Cu shotgun-ul ăla și cu arma aia long range. Ambele mi se par foarte bune. Ok, hai să vedem ce face chestia asta. Ok, îi topește pe oponenți, am înțeles. Da, e bună. Hai să spunem și asta. Să facă și la treabă. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Mort. Și-o dat abilitatea, că dacă nu o omoram. Asta e. Oricum stăm bine față de oponenți. Nicio treabă. Plus că cred că eu am făcut 9 din alea 10 kill-uri, deci clar iau și MVP-ul. Da, nu cred că există vreun motiv de stres. Hai, mă. Perfect. Hai, ce mă enervează asta, ce se tot teleportează așa. Campionul pe care îl urăsc cel mai mult, cred că. Dar nu mai vreți și voi să mai muriți. Hai să pun și ăsta. Hai să-mi iau și eu niște HP rapid, că deja mor. Așa. Hai să activăm abilitatea asta. Nu mai scapă nimeni. Nimeni, am zis. Gata. Mai un kill. Ok. Mai un ultim kill. Vreau să fie asta, că e cam cea mai grea de omorât din cauza abilităților de căcat. Ok. Sper să omoare cu echipierii mei pe cineva până să mă mai respawnez, da, ok, au reușit. Da, victorie foarte ușor. Îmi place mult jocul ăsta, doar că nu am prea mai avut timp să-l joc în ultimul timp. Nu știu cum aveam mai de mult așa mult timp liber. Gen, în vacanța de vară știți că postam 2 videouri pe zi, din care unul era mereu de Clash of Clans. Nu știu cum reușeam, că în primul rând acum nu mai am atâta timp și în al doilea rând nici n-am idei, gen
Na, vreau să postez câte un video pe zi, dar nu știu ce să postez. Ok, Mega Rumble Box, hai să deschidem. Pam, pam, oare o fi ceva nou? Nu-i nimic nou, asta e. Mi-a dat puncte, ceva puncte pe Gloria, sunt mulțumit. Da, cam atât cu acest episod. Un campion chiar bun, nu o să mă plâng. Hai să și upgradăm dacă tot. De fapt nu, stați să-i fac un screenshot. O să vedeți în thumbnail probabil de ce. Așa. Perfect. Nu știu că puteam să fac asta off camera, dar nu știu, îmi place mie să o fac pe video. Și hai să dau upgrade și la Gloria, că e până la urmă campionul meu preferat. Perfect. Da, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă pentru mai multe și până data viitoare, numai bine. Pa, pa!